Bună! Bine v-am găsit pe canalul meu. Eu sunt Elena și astăzi vă prezint rețeta mea de covridogi. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 500 de grame de făină, 300-350 de ml de apă caldă, 2 lingurițe de drojdie uscată sau 12 grame, o linguriță de zahăr, o linguriță jumătate de sare, 20 de ml de ulei, 20 de grame de unt topit și răcit, 20 de grame de bicarbonat de sodiu și 12 cremuști. Să trecem la treabă. Pentru început, amestecăm drojdia, zahărul, un pic din apa călduță și lăsăm să se activeze 5 minute. După 5 minute, drojdia s-a activat. Completez cu sarea, restul de apă și încep frământarea. Amestec la început cu o lingură și apoi voi frământa cu mâna. Dacă doriți să frământați la robot, se poate fără nicio problemă. Incorporez acum și untul. Îmi place să adaug unt la pâine pentru că îi dă o frăgezime și o savoare deosebită. Presar un pic de făină pe blat și ne apucăm de frământat. Dacă simțiți că mai este nevoie de făină, mai adăugați câte un pic, dar să nu faceți aluatul prea tare. În funcție de făina pe care o folosiți, va intra mai mult sau mai puțină apă. Frământăm peste 5-10 minute pentru a activa glutenul din făină și a face compoziția pufoasă. Către final mă ajut un pic de ulei . Aluatul este gata, elastic, frumos, nelipicios, creăm o bilă frumoasă și o lăsăm la odihnit aproximativ 40 de minute sau până când își dublează volumul. Atenție să o puneți într-un vas mare, acoperit cu folie de plastic. Aluatul a crescut, acum îl așezăm pe tot pe blatul de lucru. Uitați cât e de maleabil și frumos. Îl așezăm pe blatul de lucru și îl porționăm în bucăți egale. În funcție de cât de mari sunt cârnăciorii dumneavoastră, tăiați bucățile de aluat. Am făcut bucățile de aluat biluțe, iar acum facem șnururile cu care vom acoperi cârnăciorii sau cremuștii. Cam aceasta este grosimea ideală. Foarte simplu, rulăm aluatul pe
prea înguști. Dacă e un pic mai mare, îl dăm și o punem pe tavă. Nu uitați, între timp, puneți o oală, 1,5 litru, 2 litri de apă pe foc să fiarbă. Vom avea nevoie de ea imediat ce terminăm de înfășurat covridogii. Covridogii sunt pregătiți, urmează să îi punem în apă fierbinte cu bicarbonat. Vă arăt imediat cum se face. Când apa a început să fiarbă, adăugăm bicarbonatul. Acesta va face covridogii să fie foarte pufoși. Și îi punem aproximativ 30 de secunde până se ridică la suprafață. Pasul următor este să îi decorăm cu sare, susan, mac, ce vă place să puneți deasupra. Ia uitați ce pufoși arată acum. După ce i-am terminat pe toți, îi voi pune la cuptor, în cuptorul preîncălzit, la 200 de grade, pentru aproximativ 20 de minute. Covridogii sunt gata, arată foarte bine, sunt rumeni și foarte delicioși. Dacă v-a plăcut această rețetă, nu uitați să vă abonați apăsând butonul de subscribe și să activați clopoțelul pentru a fi la curent de fiecare dată când postez ceva nou. Mai multe rețete găsiți chiar aici.